Bună ziua tuturor! Ne aflăm din nou în situația de a analiza ce a mai debitat comisarul șef Perțea, dar și cei de la rutieră, cei responsabili cu siguranța traficului din România. Poliția rutieră, spaima circulației. Într-o seară am primit un e-mail cu subiectul TP lovește din nou, de la Alexandru, unul din abonații canalului, cu mesajul Te rog și linkul videoclipului comisarului Perțea pe care vi-l las în descriere. Poate că unii veți dori să-i faceți trafic și să-i generați venituri domnului comisar șef. Hai să vedem problema în detaliu și să analizăm. Așa că v-am făcut schița acestei intersecții și vedem exact aceeași intersecție. Atenție! Ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Exact. Ce avem noi aici? Ce avem noi aici? O intersecție sau o succesiune de intersecții? Pentru că știu că matematica nu e punctul forte al domnilor care au în responsabilitate siguranța circulației, am trimis tuturor inspectoratelor județene de poliție din România, tuturor serviciilor de poliție rutieră, dar și tuturor serviciilor publice de examinări și eliberări permise de conducere, o cerere pentru a-mi răspunde la 4 întrebări simple de circulație. Și ca să nu fie prea greu și să nu fiu acuzat de aroganță, am formulat întrebările ușor, ca înghicitoarea cu mănăstirea sau cu ciuperca, nu mai știu. Mănăstire într-un picior, ghiși ciupercăcei. Am desenat arhitectura amenajării rutiere pe un print screen din Google Map, am pus culori sugestive pentru segmentele de drum din imagine și am întrebat pe specialiști în siguranță rutieră care avizează semnalizarea rutieră din România, dar și pe cei care organizează examinarea și evaluarea candidaților pentru permisul de conducere, 4 chestiuni simple. 1. Care este ordinea de trecere a celor 4 vehicule prin acest loc și de ce? 2. În imagine este o intersecție sau sunt 2 intersecții? 3. Semnalizarea rutieră a intersecțiilor este corect făcută? 4. Dacă nu, cum ar fi trebuit semnalizat corect acest loc? Dacă la sensul giratoriu domnii au dat cu cascheta de pământ și 2/3 din totalul inspectoratelor județene de poliție și serviciile rutiere au fost anumite situații izolate, 2/3 au spus că dacă intri în sensul giratoriu în banda 2, poți ieși la a doua ieșire tot din banda 2, iar cel care continuă deplasarea în sensul giratoriu din banda 1 este vinovat de producerea unui eventual accident. Acum, domnii responsabili de siguranța rutieră au plimbat pisica. 13 inspectorate și servicii rutiere nu au răspuns. 24 de inspectorate și servicii rutiere mi-au răspuns că au redirecționat cererea mea către IPJ Alba, unde e amenajarea rutieră cu pricina, sau către IGPR, unde e mai multă minte, că la ei e penurie. Un inspectorat și un serviciu rutier mi-a spus că trebuie respectate regulile de circulație. Na, asta e. 3 inspectorate și servicii rutiere mi-au răspuns că în imagine este o intersecție, iar trecerea vehiculelor se face în ordinea roșu, albastru, verde, galben. IGPR mi-a răspuns că amenajarea rutieră reprezintă o intersecție, fără detalii asupra ordinii de trecere, invocând tot felul de artificii lingvistice. Un singur inspectorat și un singur serviciu rutier din 41 mi-a răspuns că în imagine sunt 2 intersecții, dar fără să-mi spună care este ordinea de trecere a celor 4 vehicule din imagine. La serviciile publice de examinări și eliberări permise de conducere, situația este așa. 28 nu au răspuns sub nicio formă. 8 mi-au răspuns că au redirecționat cererea mea către IPJ-uri și serviciile rutiere. Unul nu a știut dacă în imagine este o intersecție sau 2, dar a răspuns pentru fiecare situație în parte. Dacă este o intersecție, e situația X, iar dacă sunt 2 intersecții, e situația Y. 2 au răspuns că în imagine este o singură intersecție, iar ordinea de trecere este roșu, albastru, verde, galben. Iar 2 servicii de examinări mi-au răspuns că în imagine sunt 2 intersecții, iar ordinea de trecere este roșu, galben, albastru, verde. Voi ce spuneți? Câte intersecții sunt în imagine? Dacă nu sunteți siguri, linkul amenajării rutiere îl regăsiți în descriere. Puteți utiliza Street View pentru a obține mai multe detalii din teren. Care este ordinea de trecere a vehiculelor din imagine?
Ce ne spune comisarul șef Perțea? Atenție, avem o singură intersecție, nu două intersecții. Deci, comisarul șef Perțea ne spune că avem o singură intersecție și nu două intersecții, deși el singur a desenat schița acestei amenajări rutiere. În ce clasă se învață intersecția la matematică? Căutăm pe Google și aflăm că intersecția se studiază începând cu clasa a 8-a. Ce concluzii pot să trag eu de aici? Prima ar fi că poți să ajungi comisar șef sau chestor de poliție în România doar cu 7 clase. S-a trezit. A doua ar fi că băieții ăștia care au dormit la orele de matematică veghează la nesiguranța rutieră și iau decizii pentru care unii oameni, peste 2000 pe an, se plictisesc de viață și mor în accidente rutiere. Alți vreo 8500 ajung anual în spitale și în scaune cu rotile. Na, dacă dorm ăia mici, ăia mari de la conducere ce credeți că fac? Deci, ce este o intersecție? Deși am mai adus în discuție acest subiect și la sensul giratoriu, care pentru poliția română este o intersecție, întrebăm matematica din nou. Ce este o intersecție? Ca să nu mai caut manualele de mate de a 8-a, Wikipedia ne spune că intersecția este mulțimea punctelor care conține toate elementele din A care aparțin și lui B. E clar, domnilor cu caschete? Sau e prea greu? Hai să vedem care este intersecția sau care sunt intersecțiile din imagine. Poate să-mi spună cineva care este mulțimea punctelor comune dintre strada Mihai Viteazul și segmentul roșu al străzii 1 Mai? Unde mai exact se intersectează Mihai Viteazul și segmentul roșu al străzii 1 Mai? Pentru că anticipez unele răspunsuri ca care este și știu că unii deștepți vor spune că e suficient ca Mihai Viteazul să se intersecteze cu segmentul verde al străzii 1 Mai pentru ca amenajarea rutieră să fie o singură intersecție, să facem o translație. Hai să vedem acum. Și acum tot o intersecție este? Of, mama e de școală și de intersecție. Dar dacă schimbăm denumirea segmentului roșu al străzii 1 Mai, așa cum și primăria trebuia să o facă pentru a nu exista confuzii, și spunem strada violetă, care este mulțimea punctelor comune sau care este intersecția dintre strada Mihai Viteazu și strada violetă? În altă ordine de idei, poate cineva să-mi spună care este mulțimea punctelor comune sau care este intersecția dintre strada Mihai Viteazu și strada Valea Sebeșului? Unde se intersectează strada Mihai Viteazu cu Valea Sebeșului? Dar cum unii șefi de inspectorate și unii șefi ai serviciilor rutiere au nevoie de cercetare la fața locului, au nevoie să facă măsurători ca să-și dea cu părerea, fără să știe să utilizeze Street View, mergem jos în stradă, că poate se vede mai bine. Suntem în strada Mihai Viteazul. În față se vede intersecția cu 1 Mai, iar dacă merg pe direcția înainte, nu voi ajunge niciodată în Valea Sebeșului. Voi intra în casa unor oameni gospodari. Dacă ne mutăm în Valea Sebeșului, văd că drumul meu se intersectează cu strada 1 Mai, dar nu și cu Mihai Viteazul. Dacă merg pe direcția înainte, ajung direct în Carmangerie, nici de cum în Mihai Viteazul. Domnilor, ați ratat intersecția. Ori ajungeți din Mihai Viteazul în casa omului, ori din Valea Sebeșului, direct printre cârnați, pe rafturile Carmangeriei. Matematica este o știință logică și exactă. Aceste zone reprezintă intersecțiile dintre 1 Mai și Valea Sebeșului și dintre 1 Mai și Mihai Viteazul. Nu există intersecție între Mihai Viteazul și Valea Sebeșului. Ei bine, semnificația indicatoarelor adiționale cu o intersecție care arată drumul principal este înșelătoare. Responsabilii ar trebui să pună un indicator, un panou adițional, care să indice succesiunea de intersecții cu drumul principal. E greu? Sau nu există acest panou adițional și această denumire în codul rutier? Și dacă nu există, puneți ceva la vrăjeală și proștii de șofer și-o repara mașinile cumva și bonus, mai aduceți ceva bănuți la bugetul primăriei. Acum, ar fi înțeles și comisarul șef Perțea și comisarii șefi ai serviciilor rutiere sau ai serviciilor de examinări și permise, care este ordinea firească a lucrurilor.
are prioritate autoturismul 1. Mai mult, șefii inspectoratelor, comisar șef de poliție sau chestori de poliție n-ar fi trebuit să se fofileze în a semna un răspuns corect la niște întrebări simple de circulație rutieră. Acești oameni care își construiesc cariera pe corupție, incompetență, cu rezultatul a mii de morți și răniți anual. Domnilor de la rutieră sau domnilor de la examinări și permise, de ce stați pe funcțiile astea de răspundere? Uite, vine un nei ca nimeni de pe stradă, un civil ca mine, care vă dă cu competența în cap. Matematică nu știți, circulație nu știți, despre siguranță rutieră se vede că nu știți nimic. Să vă întreb despre strategii, obiective, soluții? De ce stați pe funcțiile astea? Vă obligă cineva să vă faceți de râs? Să răspundeți pentru lucruri pe care nu le înțelegeți? Știu că mulți dintre voi sunteți foarte valoroși, doar că nu vă puteți atinge potențialul într-un domeniu unde sunteți doar mediocri, ca să nu spun repetenți. Despre ce strategii să vorbim? Din 1939, de la Regulamentul Circulației Rutiere, s-au schimbat doar 2 coduri rutiere, unul în 68 prin Decretul 328 și unul în 2002 prin Ordonanța 195, care a mai fost scârpită pe aici pe acolo. În rest, doar uniformele și caschetele s-au mai schimbat. Alo, companiile de asigurări. Acum știți unde să cereți bani pentru daunele pe care le plătiți pentru semnalizarea rutieră imbecilă. Alo, victimele și familiile victimelor. Semnalizarea rutieră defectuoasă este responsabilă de mai mult de jumătate din accidentele rutiere. Puteți obține daune civile și daune morale de la cei responsabili. UNBR și barourile județene. Ați prins ideea, da? Și acum, să ne animăm cu puțină animație. Mașina roșie intră din Valea Sebeșului în unul mai verde, pentru că are prioritate față de mașina galbenă. După acordarea priorității de trecere, mașina galbenă intră din unul mai roșu în unul mai verde. Acum avem 3 vehicule în unul mai și un vehicul în Mihai Viteazu. Mașina verde trebuie să acorde prioritate de trecere tuturor vehiculelor care trec prin intersecție. Mașina albastră ce are de făcut? Dă prioritate mașinii roșii, iar mai apoi izbește mașina galbenă sau acordă prioritate de trecere tuturor vehiculelor care circulă din sens invers. Prioritatea de dreapta se aplică... Prioritate de trecere pentru vehiculele din sens invers, da? Că unii deștepți spun că e prioritate de dreapta. Mulți vor spune că panoul adițional îl obligă pe șoferul mașinii galbene să oprească, chiar dacă este deja pe drumul cu prioritate, unul mai verde, și să acorde prioritate de trecere mașinii albastre. Indicatorul, cât mai indicatorul? Cam așa gândesc unii siguranța rutieră, iar alții n-au niciun gând, doar vânt. Să revedem animația. Mașina galbenă poate intra în zona verde după ce acordă prioritate de trecere mașinii roșii. În acest moment, în drumul cu prioritate, pe sensul cu prioritate absolută, sunt 2 vehicule, mașina roșie și mașina galbenă. Logic, legal și corect, mașina albastră trebuie să acorde prioritate de trecere vehiculelor din sens invers, și mașinii roșii și mașinii galbene, pentru că au ajuns în intersecția 1 mai cu Mihai Viteazul. Mai e cineva care n-a înțeles? O, da, încă sunt mulți care n-au înțeles. Sunt convins că s-ar putea să fie unii care nici așa nu vor fi convinși. Hai să încercăm altă demonstrație. Acum avem în Valea Sebeșului 2 vehicule la distanță, mașina roșie și mașina neagră care fură mințile ruteriștilor. Mașina roșie circulă cu viteză redusă pentru că se află în curbă. Mașina galbenă poate intra în intersecția Valea Sebeșului cu unul mai verde după ce acordă prioritate de trecere mașinii roșii, mașina neagră fiind la distanță. Mașina neagră vine cu o viteză superioară și încetinește în curbă. Mai erau unii la fel care spuneau că în momentul intersectării dintre cele 2 autovehicule, da, adică aici, undeva în mijloc, da, autoturismul 2 era deja pătruns în intersecție și era pe drumul prioritar. Și gata, și-a câștigat prioritatea. Nu există așa ceva, nu. Pentru că se ține cont de pe ce drum a pătruns în intersecție. Acum avem în intersecția 1 mai cu Mihai Viteazul 4 vehicule pe drumul principal. Mașina albastră pe un sens și dorește să vireze stânga,
iar pe celălalt sens, mașina roșie, mașina galbenă și mașina neagră. Mașina roșie și mașina neagră au venit de pe drumul prioritar din intersecția Valea Sebeșului cu 1 Mai, însă mașina galbenă a venit de pe drumul secundar, neprioritar. Ce va face mașina albastră? Va da prioritate de trecere doar mașinii roșii, după care va vira la stânga, pentru că el a văzut indicatorul adițional și a văzut că mașina galbenă a ajuns pe drumul principal de pe un drum secundar? Sau va trebui să acorde prioritate de trecere tuturor vehiculelor din sens invers? Va provoca un accident doar pentru că un indicator, chiar și un panou adițional, este prost instalat? Ei bine, semnalizarea rutieră înseamnă comunicare. Comunicarea între administratorul drumului și participanții la trafic, șoferi sau pietoni, dar și comunicarea între participanții la trafic. Administratorul drumului transmite prin marcaje și indicatoarele rutiere instalate mesaje pe care trebuie să le urmeze astfel încât toți participanții la trafic să se poată deplasa în siguranță, fără conflicte și fără riscuri. Lipsa de comunicare, comunicare defectuoasă, comunicare contradictorie sau comunicarea prea subtilă duce la conflicte și cel mai adesea la accidente, datorită faptului că mulți dintre participanții la trafic nu vor înțelege sau nu vor percepe la timp mesajul primit și asta echivalează cu lipsa comunicării. Comunicarea trebuie să fie fermă, clară, ușor de înțeles de oricine, indiferent de gradul de instruire și sau de educație, de aptitudinile și abilitățile individuale, de viteza de reacție, de gradul de atenție și concentrare care poate fi diferit de la un individ la altul și care poate fi afectat atât de factori psihologici precum dispoziția, problemele familiale, sociale sau profesionale ale individului, cât și de factori naturali precum vreme, climă, ora din zi, etc. Semnalizarea rutieră trebuie să țină cont de factorul uman, pentru că omul nu este perfect. Cu toții greșim, iar prin semnalizarea rutieră corectă trebuie să putem elimina erorile umane. Dacă semnalele sunt corecte, vom cunoaște obligațiile și intențiile celorlalți participanți la trafic și vom proceda în consecință, astfel încât circulația să se desfășoare în armonie, fără riscuri și fără accidente. Se presupune că poliția rutieră este ultimul filtru în decizia semnalizării rutiere, pentru că poliția rutieră are stabilite prin lege mai multe responsabilități, din care o să amintim câteva. Administratorul drumului public este obligat să instaleze indicatoare ori alte dispozitive speciale, să aplice marcaje pe drumurile publice, numai cu avizul poliției rutiere. Poliția rutieră poate dispune chiar și fără acordul administratorului drumului public, măsuri temporare de restricție a circulației pe drumurile publice. Poliția rutieră poate solicita administratorului drumului public executarea sau desființarea de amenajări rutiere. Instalarea mijloacelor de semnalizare rutieră se execută numai cu avizul prealabil al poliției rutiere. Semnalizarea și amenajările rutiere necesare pe drumurile publice se asigură de către administratorul drumului și se efectuează numai cu avizul poliției rutiere, astfel încât aceasta să asigure deplasarea în siguranță a tuturor participanților la trafic. Poliția rutieră poate constata contravenții și poate aplica sancțiuni administratorilor drumurilor pentru nesemnalizarea sau semnalizarea necorespunzătoare a drumului public. Poliția rutieră avizează planurile de organizare a circulației pentru localități, în vederea asigurării fluenței și siguranței traficului. Poliția rutieră avizează reglementările referitoare la regimul de acces și circulație, staționare și parcare. S-a trezit! În mașina din dreapta se vede un polițist care sare buimac și începe să ridice spătarul scaunului. S-a trezit colegul, n-am vrut să vă deranjăm. Dar cum poliția rutieră nu e de pe aici, ei sunt veniți de pe altă planetă și oameni răi de la Digi24 cred că poliția doarme, vreau să le acord circumstanțe atenuante și să cred că acești domni nu dorm, ci doar se conectează uneori cu alte planete pentru a primi instrucțiuni și informații despre circulația rutieră de pe Terra. Și pentru că n-am primit răspunsuri de la domniile lor, fiind în transă sau în ședință de comunicare cu planetele lor, am deschis 41 de acțiuni civile împotriva lor, pentru ca instanța să-i oblige să răspundă la cele 4 întrebări simple de circulație rutieră. Dar cum unii au așteptat acest video pentru a înțelege cum se face semnalizarea rutieră corectă
și pentru a afla câte intersecții sunt în imagine, m-am gândit să încep o serie de videoclipuri despre semnalizarea rutieră imbecilă pentru fiecare județ în parte și să aflăm cine sunt responsabilii, cu nume, prenume, grad și funcție. Cine are prioritate? Cine trece primul? Domnilor polițiști, domnilor judecători, domnilor avocați, companiile de asigurări, ordinea de trecere a celor 4 vehicule prin această amenajare rutieră este roșu, galben, albastru, verde, pentru că roșu și galben se află pe drumul și sensul prioritar. Atenție, avem o singură intersecție, nu două intersecții. Asta ne arată indicatorul adițional. În imagine sunt 2 intersecții adiacente. Semnalizarea rutieră a intersecțiilor este prost făcută, Asta ne arată indicatorul adițional. indicatorul adițional lăsând impresia că este o singură intersecție. Panoul adițional ar trebui să arate faptul că există o succesiune de intersecții pentru ca participanții la trafic să înțeleagă rapid situația pe care urmează să o traverseze. Semnalizarea rutieră defectuoasă, lipsă sau confuză este responsabilă pentru mai mult de jumătate din accidentele rutiere, iar costurile acestora se ridică la aproximativ 3% din PIB, conform OMS. Știu că sunteți și oameni foarte competenți în poliția română. Scrieți-mi ce și cum se întâmplă, ca să-mi dau seama cum ajung asemenea specimene în conducerea acestor servicii. Deci, contează foarte mult din ce direcție au intrat autovehicule și ce indicatoare au întâlnit la pătrunderea în intersecție și ei sunt obligați să respecte semnificația indicatoarelor pe toată suprafața intersecției și până la părăsirea intersecției. Semnificația unui indicator începe din locul unde este instalat și încetează în prima intersecție. În prima, da? Eu am făcut inclusiv un sondaj pe Instagram, iar majoritatea oamenilor au spus că are prioritate autoturismul 2, are prioritate autoturismul 2. În tot cazul oameni deștepți, bă, nu proști ca voi. Așadar, vom continua acest prim episod pentru a demasca impostura celor responsabili de siguranța circulației din România. Dacă aveți înregistrări video despre situații tembele, puteți să mi le trimiteți. Dacă nu, Street View ne va arăta cât de competenți și de omenoși sunt șefii serviciilor rutiere. Omenia o vedem tot așa. Dacă ne prinde un polițist, hai domnule, lasă-mă că am și eu copii, dumneavoastră nu ai copii acasă, cât i-a mea, 400 de lei, ia 200 aici și duce acasă. Și ăla zice da. Și ai văzut, mă, omenia o românească. Cu această ocazie vom afla și gradul de profesionalism al inspectorilor șefi, a inspectoratelor județene de poliție. Credeți că îi vor schimba din funcții pe impostori? Aștept să-mi scrieți în comentarii, să aflu părerile voastre. Mulțumesc dacă te-ai uitat până la final, mulțumesc pentru comentariu și like, iar pentru share îți vor mulțumi prietenii tăi care nu au astfel de informații, pentru că presa nu este interesată de siguranța rutieră. Însă, tragediile de pe șosele le cresc ratingul. Ei sunt obligați să respecte semnificația indicatoarelor. Nenea Perțea, hai, joacă pe asta. Ei sunt obligați să respecte semnificația indicatoarelor. Ei sunt obligați să respecte semnificația indicatoarelor. Ei sunt obligați să respecte semnificația indicatoarelor. Ei sunt obligați să respecte semnificația indicatoarelor.